Suplimentele nutritive administrate pentru o perioadă îndelungată sunt folosite de majoritatea dermatologilor pentru a îmbunătăți calitatea părului, a pielii și a unghiilor, pentru a preveni procesul de îmbătrânire, pentru a proteja pielea de radiațiile ultraviolete și a trata anumite afecțiuni inflamatorii. În clinica noastră încercăm să prevenim îmbătrânirea cutanată prin stimularea producției de colagen la nivelul straturilor profunde ale pielii. Facem acest lucru cu ajutorul unor tratamente medicale, precum radiofrecvența de contact sau cu microneedling, injecțiile în straturile profunde ale pielii cu substanțe hibride ce conțin atât acid hialuronic cât și cristale de hidroxiapatită, și de substanțe biostimulatoare pe bază de microparticule de acid polilactic. Se pot efectua și tratamente PRP cu plasmă îmbogățită în trombocite. Efectele acestor proceduri medicale este potențat prin administrarea acasă a unor suplimente nutritive, cum este Biosil. Acesta stimulează producția proprie de colagen. Vom administra 2 comprimate de Biosil, una dimineața și una seara, pe o perioadă de minim 6 luni, dacă vorbim de tratamentele chirurgicale, și pe termen lung, dacă încercăm să prevenim îmbătrânirea cutanată. Există și o formă lichidă și putem administra 5 picături dimineața și 5 picături seara, diluate într-un sfert de pahar de apă, de cafea, de ceai sau de suc.